Tot în cadrul ședinței extraordinare de îndată de ieri, Consiliul Județean a aprobat principalii indicatori tehnico-economici ai blocului operator din cadrul Spitalului Județean, în urma cărora urmează să se modernizeze toate cele 14, dacă nu greșesc, săli de operații din cadrul blocului operator al Spitalului Județean, proiect care are o valoare de aproximativ 53 de milioane de lei, iar de la bugetul de stat a fost repartizat în bugetul județean odată cu aprobarea acestuia suma de 6 milioane de lei. Proiectul va fi finanțat din surse atât de la bugetul de stat, cât și de la bugetul județean și cât și din alte surse atrase în funcție de ce linii de finanțare găsim.